Emisiune susținută de Maurer Imobiliare. Andreea Marin a demonstrat o dedicare profundă pentru binele copiilor din România. N-ai cum să fii izvor de bine pentru ceilalți dacă izvorul tău interior seacă. Trebuie să-l ajuți, să ai de unde să dăruiești apoi. Dacă sacul tău e gol, n-ai cum să dăruiești mai exact. Departe dacă izvorul, cum spui tu, e secat, cum mai adapi. Mă bucur că sunteți cu noi, dragi prieteni, sunt Laura Manciu și vă spun bun regăsit la Oamenii și Păreri. Sunt privilegiată să fiu din nou în compania unei personalități pe care am îndrăgit-o din copilărie. O experiență inedită a vieții mele a fost aceea în care zâna surprizelor a reușit să mă surprindă și pe mine. Nu mi-am putut imagina că drumurile noastre se vor intersecta, ba mai mult că vor fi momente importante pe care le vom petrece împreună. Am înțeles că nimic pe lumea aceasta nu este întâmplător. Invitată în emisiunea Oameni și Păreri în repetate rânduri, ne-a umplut sufletele de bucurie. O prezență dintotdeauna elegantă și rafinată, a știut cum să se facă plăcută, încă de la debutul în televiziune. Zâmbetul cald și lumina ochilor reflectă o viață dedicată nu numai frumuseții exterioare, dar și celei lăuntrice. Azi, cu aceeași mină prietenoasă, ne-a deschis ușa și ne-a primit în acest mic colț de rai. Este o învingătoare. A știut și știe să îmbine pasiunea pentru estetic cu sensibilitatea profundă a laturii umane. Prin puterea exemplului rămâne o sursă inepuizabilă de inspirație și un model de feminitate și putere pentru orice femeie. Poate fi considerată pe drept cuvânt un ambasador al bunătății, frumuseții și eleganței. Andreea Marin, ne bucurăm că ne-ai primit la tine acasă, e așa de bine aici. E ca la mine acasă, de altfel pentru cei care ne urmăresc acum și nu știu, casa mea și cu studiourile Creative Hub Voice and Visibility, unde dăm voce și vizibilitate diverselor proiecte pe care le facem aici in-house, sunt clădiri vecine. Așa că sunt ca acasă, într-adevăr. Andreea, ai în spate o carieră generoasă în jurnalism și avem curiozitatea că tu ești profesionistă în acest domeniu. Care este secretul unui interviu reușit? În primul rând, o bună documentare. Nu cred sub nicio formă în spontaneitatea asta, între ghilimele, care înseamnă, de fapt, lipsă de pregătire. Atunci când nu ești pregătit, când nu ești familiarizat până în detalii cu povestea interlocutorului tău, riști să faci gafe, riști să-l faci să se simtă prost pe cel căruia ar trebui să-i pui întrebări și împreună cu care ar trebui să construiești un dialog bun pentru cei de acasă. Așa că documentarea este pasul peste care nu poți să sari, dacă vrei, pe termen lung, să faci o treabă bună în această meserie. Cum vezi evoluția jurnalismului? Și involuția, poate vrei să spui. Da, bine punctat. Deci să înțeleg că mai este sunt un regres, puțini oameni, da? Da, mai cunoaștem sunt puțini regresul. Oameni care respectă regulile jurnalismului adevărat, mai sunt puțini oameni care știu ce înseamnă respectul pentru această meserie, documentarea. Din fericire, mai există astfel de oameni, ca să văd partea solară a problemei. Te-ai confruntat vreodată cu presiuni sau cenzură în cariera ta? Încercări de, dar sunt o piatră tare. Nu se trece peste mine ușor. Cum le-ai gestionat? Chiar cu un nu apăsat și ferm. Andreea, cariera ta implică multe momente de reflecție și analiză. Cum reușești să te deconectezi și să te relaxezi, având în vedere intensitatea muncii tale? Există și perioade când nu reușesc. Nu le știu pe toate, nu am pretenția de a cunoaște rețeta tuturor
demersurilor bune din viață, încă învăț și la aproape 50 de ani de viață, însă am înțeles importanța sportului, importanța hranei sănătoase, importanța somnului, despre care tot încerc să-i vorbesc fiicei mele și care e la vârsta la care, mă rog, tinerii parcă au aripi și că pot să nu doarmă oricât, pentru că tot fac o treabă bună după aceea, însă îi tot povestesc că lucrurile nu țin cale lungă așa și că odihna e extrem de importantă pentru productivitatea creierului. Da, așa este. Asta mi-o spun și eu mie însămi. Exact. Și învățăm, mai departe, mereu învățăm și trebuie să avem voința de a face asta. Însă avem prea multe de făcut și nu putem face altfel și încercăm să recuperăm noaptea, dar de fapt nu este un timp recuperat, ci pierdut, pentru că se răsfrânge asupra sănătății noastre. Așa este. Ce înseamnă curajul pentru tine în contextul profesiei tale? A fost vreodată vreun moment în care a trebuit să dai dovadă de curaj și să spui adevărul pe nume? De multe ori mi s-a întâmplat lucrul acesta. În primul rând, am avut curajul, dacă îl pot numi așa, de a merge în locuri fierbinți din lumea aceasta. Să spunem, în Irak, da? Chiar și pe Kilimanjaro, unde n-a fost deloc ușor. Adică n-a fost o experiență pe care să o faci așa într-o vacanță. Am fost de altfel prima jurnalistă femeie româncă ce a urcat pe cel mai înalt vârf al continentului negru. Nici nu știam pe atunci lucrurile astea, l-am aflat acolo. Nu-mi propusesem să bat vreun record, ci o făceam pentru mine, pentru sufletul meu. Mă rog, și alte experiențe asemenea, nu știu, atunci când am fost, l-am întâlnit pe Fidel Castro la el acasă sau, mă rog, în alte situații pe globul ăsta, după tsunami, de exemplu, într-o Thailandă tristă față de cea pe care o cunoșteam și o îmbrățișasem înainte. Sunt multe astfel de exemple. Sau în țările Africii, supuse unei sărăcii lucii și unei tristeți și mamelor care își pierdeau copiii imediat după naștere, niște dureri cumplite pentru că nu aveau câțiva cenți cât costa un vaccin. Lucruri pe care aici acasă nici nu le realizăm, pentru că trăim având acces la toate acestea. De exemplu, la curentul electric, care acolo nu exista. A merge în astfel de teritorii, unde lucrurile sunt cu susul în jos față de ceea ce ai văzut tu în țara ta și în viața ta de până atunci, necesită documentare, precauție și un curaj, îl putem numi și așa, de a călca pe teritorii nesigure, pe nisipuri mișcătoare. Dacă ar fi să te întorci în timp, în trei momente, care ar fi acelea și ai putea să le retrăiești? M-aș întoarce oricând în brațele mamei mele, aș râde cu poftă alături de tatăl meu, dacă n-ar fi astăzi îngeri, și în general, acum trăiesc vremea echilibrului și nu m-aș întoarce în timp. Chiar dacă am trăit momente foarte frumoase în urmă, ele au fost cu multă muncă, cu multă străduință, cu multe nopți nedormite. Practic acum trăiesc momentul când lucrurile s-au așezat în viața mea. Cum au evoluat prioritățile de-a lungul anilor? Ce era important pentru Andreea Marin acum 20 de ani, acum 30 de ani? Poate că la vremea aceea era foarte importantă împlinirea profesională. Astăzi nu mai încerc să demonstrez nimic și e pentru mine importantă sănătatea, e important echilibrul, care este egal cu fericirea astăzi pentru mine. Deci iată o altă definiție a fericirii decât cea pe care ne-o închipuiam poate la anii tinereții. Și pentru mine cu adevărat important e copilul meu și la nivel global pacea în lumea asta în care trăim.
Așa este. Da, acum la maturitate înțelegem cât de important este echilibrul. Care este cea mai importantă lecție pe care ai învățat-o despre relații, despre familie și despre prietenie? Am învățat că nimic nu e sigur, din păcate, că viața însăși nu îți oferă garanții, uh-huh, și uneori viețile celor dragi se pot pierde pe neașteptate. Am învățat că nu există, nu se poate atunci când depinde de noi. Trebuie să avem voință, determinare, să punem efort dacă vrem să împlinim visuri mărețe. Ele nu ne vin așa servite pe o tavă sau nu ne pică din cer. Dar de cele mai multe ori căutăm scuze, explicând cât e de greu să facem un demers sau altul. Nu te întreabă nimeni dacă e greu. Pune mâna și fă ce e necesar de făcut ca să împlinești acel vis. Punct. Greu sau ușor, nu contează. Cam așa stau lucrurile. Că tot ai antamat deviza aceasta, nu există, nu se poate, aș vrea să vorbim despre o gală importantă care este tot de suflet. Că tu n-ai cum să faci altfel. Așa e. Nu văd cum aș putea să fac lucrurile altfel. Dar înainte de aceasta, aș vrea să ruleze imaginile. Bun venit, vă spun, cu mare, mare emoție. Cred că e lesne de înțeles de ce spun că pășesc aici cu mare emoție. Chiar dacă sunt mai bine de 30 de ani de când fac această meserie și ar trebui să îmi țin mai bine în frâu inima, dar în seara aceasta ea bate cu putere, parcă mai mult decât oricând. Și priviți în jur, veți înțelege lesne de ce. De aici, de unde eu mă aflu, privesc atent și văd sute de chipuri cunoscute. În aceeași clipă, oameni pe care îi respect, îi văd drept modele, oameni care au fost aspirații pentru mine, unii întreaga mea viață, și să vă văd pe toți acum aici în sală, în același moment, nu oriunde, ci în inima Palatului Parlamentului, nu e puțin lucru. E cel care mi-a spus vorba aceasta. Nu există, nu se poate, fata mea. Nu ți-ai pus destul imaginația la contribuție. Nu ai explorat toate căile. Nu există drum înfundat, îmi spunea el. E nevoie de voință, e nevoie de determinare,
E nevoie să știi că viața e ca un labirint și dacă vrei să ieși din el, nu te lăsa ușor. Ei bine, acesta a devenit motoul vieții mele. Nu există, nu se poate. Atât de puternic, atât de convingător, încât acest crez m-a urmat în toate momentele mele, bune sau dificile. M-a ridicat din genunchi, indiferent cât de greu a fost, m-a împins înainte cu nădejde și cu încredere și astăzi știu, nu există, nu se poate atunci când depinde de noi. Și în cele mai multe cazuri, în covârșitor de multe cazuri, în viața noastră, lucrurile depind de noi. Când spunem că nu e așa, ne alintăm. De fapt, avem comoditatea aceea de a nu căuta soluții, de a nu rezolva lucrurile până la capăt. Eu cred că nu există, nu se poate, cu adevărat. Și aici, în sală, sunt o grămadă de oameni care vor primi în seara aceasta trofeul Nu există, nu se poate, pentru că faptele lor arată acest adevăr. Am făcut în conjurul lumii, dar pot spune cu onestitate, cu mâna pe inimă, că aici, la noi acasă, sunt oameni capabili, oameni talentați, cu minți strălucite și cu dăruire, ce mă fac să simt mândria de a rămâne în România mea așa cum am ales, o viață întreagă. Deviza acestei gale știu că este Nu există, nu se poate, sau pera contrario, există doar se poate. Se circunscrie copilăriei tale, știu foarte bine. Mai departe ai transmis-o fetei, da, Violeta. Ești un jurnalist foarte bine informat, îți mulțumesc. Dacă ar fi să îți alegi o figură de blazon cu această zicere, nu știu, ce figură, nu știu, dintre animale, ce alege, ce te reprezintă, cum e, nu știu, stema României, vultur, la noi există, nu se poate, te-ai gândit? Nu m-am gândit la asta, dar cred că un leu puternic și hotărât ar fi potrivit pentru această vorbă. Andreea, știu că ești perseverentă, tenacitatea te reprezintă, ce le-ai transmite telespectatorilor noștri în această privință? Să nu se teamă de slăbiciunile lor. Putem fi și slabi uneori sau putem avea această impresie că oboseala ne duce către slăbiciune. Suntem oameni, avem și plusuri și minusuri, avem și zile însorite și zile cu nori, însă, per total, cred că e important să simțim că forța de a mișca lucrurile spre direcția bună e în noi. Într-adevăr, multe personalități, dacă mă gândesc la Oprah Winfrey, Brad Pitt și lista este lungă, Arnold Schwarzenegger, au întâmpinat dificultăți la începutul carierei. Li s-a spus, nu te potrivești pe sticlă. Practic, li s-a dezavoat interesul pentru a fi celebri. Ție ți s-a întâmplat astfel de situații la început, când ai pășit în televiziune, cineva să-ți spună astfel de lucruri? N-am avut așa probleme și nu cred că m-am gândit vreodată la ele și nici nu mă gândesc la cuvântul celebritate. Adică văd lucrurile în termeni mult mai simpli. Suntem oameni sau nu? Suntem binevoitori sau nu, suntem cu bune intenții sau nu, despre asta e vorba până la urmă. Sunt un om cu suflet bun și așa mi-aș dori să adun în jurul meu oameni care au voința de a mișca lucrurile în direcția bună. Atât. Eu cred că și aici și nu numai aici, se extinde cred că și în toată țara, tu diseminezi bunătatea și sper ca fiecare să-și facă o misiune din asta, urmându-ți exemplu. Mulțumesc tare mult! Ce se întâmplă în această gală? Nu există, nu se poate. Este o gală de suflet pentru mine. Acestea sunt vorbele tatălui meu din copilărie și m-am simțit întotdeauna încurajată de el atunci când credeam că dau de bucluc. Tata îmi spunea, dacă nu reușești să găsești o cale, să știi că nu există, nu se poate. O să o găsești a doua zi, mai gândește-te puțin, puneți toată imaginația în joc. Și așa am reușit. Este bine ca un copil să folosească această formulă, nu există, nu se poate, și să fie ambițios? Da, fiica mea face asta și îmi place ce iese. Andreea, ce simțăminte te-au încercat cu această gală? Mi-am dorit întreaga mea viață să pot să onorez oameni de acea valoare, precum cei premiați în această seară, și va continua această aventură. Așa că pentru mine a fost o împlinire profesională și una sufletească totodată. Și a ieșit așa cum am visat, sau poate chiar mai mult. Îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru toate astea.
Andreea, la gală cineva te-a intervievat și... Da, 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 fiica ta, viitorul jurnalist. Și este aici acum și vrea să-ți adreseze alte întrebări. Nici eu nu știu ce și cum, o vom vedea. A pregătit întrebările fulger, ca întotdeauna? Da. Bine, hai să facem o magie, astfel încât tu să fii înlocuită într-o clipă de fiica ta pe acest fotoliu. Ce spui? Super! N-am bagheta la mine, dar și cu mâna pot face magie. Andreea Marin este ambasador național al bunăvoinței pentru UNICEF în România și promovează drepturile copiilor și atrage atenția asupra problemelor cu care aceștia se confruntă. Susține educația, protejează copiii vulnerabili și promovează egalitatea de șanse pentru toți, indiferent de mediul din care provin. Andreea Marin a demonstrat o dedicare profundă pentru binele copiilor din România. Ea rămâne un model de implicare socială și continuă să inspire prin eforturile sale de a asigura un viitor mai bun pentru toți copiii. În minutele următoare vă voi adresa câteva întrebări fulger. Bine, le aștept cu drag. Carnivoră sau vegetariană? Când și când. Am și perioade când renunț la carne, dar în general așa am fost crescută. Să mănânc de toate. Cea mai amuzantă întâmplare din copilărie? Sunt din lumea lui Ion Creangă, așa că întreaga mea copilărie a fost plină de nebunia năzdrăvăniilor. N-aș putea să o aleg așa repede pe cea mai amuzantă, însă chiar eram un fel de smărădiță, smărădița din amintirile din copilărie. Eram și un pic de nică, săream gardul, mă suiam în pomii vecinilor, tare năstrușnică eram. Dacă ați putea schimba ceva la dumneavoastră, ce ar fi? Sincer, n-aș schimba nimic. Sunt împăcată și cu plusurile și cu minusurile mele. E clar că nu suntem perfecți, mergem înainte. Dacă suntem în echilibru și dacă facem lucrurile bine și cu pasiune în viață, suntem și sănătoși, atunci totul e bine. Dacă ați putea schimba un lucru în lume, care ar fi? Starea aceasta de conflict, războiul care afectează milioane de oameni în acest moment pe pământ. Ce vă inspiră să continuați atunci când vă este greu? Credința. Care era materia dumneavoastră preferată în școală? Matematica. Dar uite că am ajuns la polul opus să lucrez cu cuvintele. Profesorul dumneavoastră preferat? N-aș putea să aleg, am avut mulți dascăli buni. Să știi. Și chiar și cei care ni se par mai serioși, mai duri, așa, din perspectiva noastră atunci când suntem tineri, se dovedesc a fi peste timp niște oameni lecții pentru noi. Avem de învățat și ne ajută experiența fiecărui dascăl, chiar dacă el este mai glumeț, mai haios sau un om direcționat doar pe ceea ce vrea să-ți predea și tu să captezi pentru viitorul tău. Ce materie vi se părea cea mai dificilă? Geografia, de pildă. Tare nu-mi plăcea. Nici mie. Făceați temele de vreme sau în ultimul moment? Le făceam la timp, dar o mare plăcere nu-mi făcea. Eram și eu un copil, ca toți ceilalți. Copiați în școală? Mi s-a întâmplat și asta, recunosc. Da, dar mai mult așa, într-o joacă și din dorința de a face ceva interzis. În glumă. Pentru că de învățat învățam bine, nu prea aveam nevoie să copiez. Dacă da, ați fost prinsă? Cred că am fost și prinsă, da. Care este cea... Eu cred că uneori profesorii, scuză-mă că te-am întrerupt, se și făceau că nu ne văd. Deci ne vedeau, pentru că nu eram, n-aveam metode perfecționate de a copia. Care este cea mai frumoasă amintire din școală? Prima zi de școală. Îmi amintesc cu mare, mare drag de ea. Sau zilele de sărbătoare de la finalul anului, când plecam cu coronița pe cap, când erau toți copiii, când erau părinții, bunicii alături. V-ați ridicat vreodată în picioare fără să știți răspunsul la o întrebare? Sigur că da. Forțată de situație.
Uniformă școlară sau haine la alegere? Nu exista pe atunci opțiunea hainelor la alegere. Uniformă și foarte bine că a fost așa. Sunt de acord cu asta. Ce proiect școlar v-a impresionat cel mai mult? Noi nu aveam proiecte. Nici nu știam cuvântul ăsta pe atunci. Doar la vârsta facultății am întâlnit acest cuvânt care acum e comun pentru voi și pentru fiica mea, văd asta. Noi aveam lecții, ore de predare, lecțiile pentru acasă, însă dacă mă întrebi așa cam ce zonă mi-era pe plac, e clar că îmi plăceau matematica și fizica. Am făcut și liceul de matematică fizică, de altfel. Însă mai târziu s-a dovedit faptul că atracția mea pentru limbă s-a transformat în pasiune și într-o bucurie de a lucra, iată, cu cuvintele și cu emoțiile până la urmă. Dacă ați fi putut schimba o regulă din școală, care ar fi fost? Nu m-a deranjat nimic. La vremea aceea școala era tare frumoasă și nu atât de complicată ca azi. Ce superputere v-ați dori să aveți? Să fac bine nelimitat. Să nu depindă doar de mine acest bine, ci să ne putem întinde mâinile unii către alții și să devenim o mare forță a binelui. Cea mai mare frică pe care ați depășit-o? Că nu voi putea să arăt oamenilor pe care îi iubesc cât de mult îi iubesc, să înțeleagă profunzimea acestei iubiri. Ce invitat va schimba perspectiva asupra vieții? Am avut mii de invitații care au trecut prin viața mea cu poveștile lor de viață. N-aș putea alege. Am avut oameni care aveau poate doar 4 clase, dar o înțelepciune a pământului extraordinară. Am avut în fața microfonului meu erudiți, oameni de aici, oameni de peste ocean. Cred că de la fiecare am avut ceva de învățat. E prețioasă fiecare lecție. Lectură sau muzică? Ambele. Dar îmi place pianul, da. Curaj sau precauție? Curaj. Cu precauție uneori. O combinație. Dragoste sau respect? Ambele. Nu se poate fără una dintre ele. Film sau serial? Un film poate fi o bijuterie, chiar dacă are o durată mai scurtă. Un serial bun îți poate crea acea stare de curiozitate continuă și dorința de a vedea mereu ce se întâmplă în următorul episod. Cum definiți succesul astăzi comparativ cu începuturile carierei dumneavoastră? Din păcate, succesul este astăzi mult prea facil și la îndemâna tuturor, dar un succes de scurtă durată. Ei își închipuie că strălucind o clipă pot face, nu știu, pași spre nemurire, însă nu e așa. Succesul adevărat e atunci când găsești acel echilibru și când ești însoțit mereu de pasiune și de talent în ceea ce faci, astfel încât să faci lucrurile bine pe termen lung. Pisică sau câine? Am 3 pisici și 3 căței. Nu pot alege. Toți sunt blănoșii mei. Realizator TV sau antreprenor? Astăzi sunt și una și alta. Vă mulțumesc că ne-ați dăruit tot ce aveți mai frumos în suflet. Eu îți mulțumesc, draga mea. Ești minunată. Vă apreciază un public numeros de toate vârstele și noi, copiii, vă respectăm. Iar eu vă îmbrățișez cu toată inima. Andreea, mai am și eu să te întreb câte ceva, dar știi cum e în televiziune, trebuie să dăm cezarului ce este al cezarului, așa încât o să urmeze câteva minute de publicitate, dar dumneavoastră nu plecați nicăieri, revenim într-o clipită. Am revenit la Andreea acasă și, Andreea, am vrea să știm care ai vrea să fie moștenirea pe care vrei să o transmiți lumii întregi. Se poate trăi frumos și demn, cu omenie, uh-huh. Și cred că dacă această idee va rămâne în mintea cuiva, va fi de mare ajutor. Uh-huh.
Nu e nevoie să fii rău, nu e nevoie să dai din coate ca să-i deranjezi pe ceilalți. Poți să ai acel echilibru și acea spinare dreaptă, astfel încât să-ți faci lucrurile bine pentru tine și pentru cei dragi ție în viață, rămânând demn și trăind frumos. Da, foarte frumos, un deziderat nobil. În afară de acesta, aș vrea să te întreb dacă ar fi să ne spui un set de 3 principii după care îți ghidezi viața, care ar fi acestea și de ce? În primul rând, corectitudinea. Sunt obsedată de corectitudine și dacă eu o dăruiesc zi de zi, am și pretenția ca oamenii cu care lucrez, cu care mă întâlnesc într-un fel sau altul în viață, să fie la fel, corecți față de mine. Nu se poate, nu e nicio problemă. Drumurile noastre se pot despărți și fiecare poate trăi la fel de bine în continuare, dar îmbrățișând propriile principii. Acesta este unul. Loialitatea față de cei ce o merită. Și dragostea. Prețuiesc viața și dragostea ocupă un loc central. Dacă nu faci lucrurile cu pasiune, cu iubire, dacă nu te întorci către ceilalți cu un strop de iubire în priviri și sentimentul acesta că din inima ta pleacă ceva bun către ei, nu poți construi, cred eu, în chip sănătos pentru o viață. Așa este. Ai pierdut vreodată o relație din cauza unui principiu de care nu ai vrut să te desparți? Sigur, dar n-am pierdut nimic. Da, ai considerat că nu trebuia să fie. Exact. Așa este. Așa este. Foarte până bine la urmă, punctat. Nu ți se potrivește ceva, nu e nicio dramă, continui. Și cauți mai departe ceea ce ți se potrivește. Care crezi că este cel mai dificil principiu într-o lume marcată de compromisuri? Ca noastră. E dificil să ai pretenția ca toți să gândească asemenea ție. Sau să aibă educația pe care ai avut-o tu. Sau să înțeleagă la fel cum înțelegi tu. Sau cum privești tu lucrurile în viață. E dificil. Și e dificil să te împaci cu asta. Pentru că ai o anumită viziune și ție ți-e greu să te ghidezi după viziunea altcuiva. Dar trebuie să existe această deschidere a unora către ceilalți, pentru că altfel, dacă fiecare ar merge doar pe pista lui, nu ne-am mai întâlnit niciodată și n-am mai clădit nimic împreună. Trebuie să înțelegem că pe anumite felii de viață putem fi compatibili și acolo e rostul nostru de a pune umăr lângă umăr și de a clădi ceva. Nu trebuie să trăim întreaga viață împreună, ci avem un rol în viața cuiva sau cineva are un rol în viața noastră pe o bucată de timp. Și e și acesta un lucru bun. Da, ai evocat iubirea în expozeul tău și iertarea e legată indisolubil de iubire. A existat un moment în viața ta, presupun că de fapt e redundant, în care a trebuit să ierți pe cineva și cum a fost acel proces? Uneori ușor, alteori, pentru că m-am detașat mai rapid înțelegând situația și atunci nu am avut o problemă, alteori greu, când a fost vorba poate de niște oameni prea apropiați mie, de la care sau cărora nu le-am înțeles faptele, gesturile, și atunci mi-a fost mai greu să trec peste un moment de dezamăgire, să spunem. După aceea mi-am dat seama că de fapt nu e dezamăgire, ci e viața pur și simplu, care are plusuri și minusuri, care aduce oamenii în situația de a se confrunta uneori sau de a nu înțelege fiecare rostul celuilalt. În timp, odată cu vârsta, am înțeles că e loc sub soare pentru toată lumea și că nu trebuie să fim la fel. Uneori chiar ne completăm mai bine pentru că suntem fir diferite și că trebuie să avem această toleranță unii față de ceilalți dacă vrem să clădim ceva împreună. Crezi că iertarea
poate influența vindecarea și reconcilierea la nivel societal? Fără doar și poate, dar poți și să ierți ceva, să treci peste, însă să nu-ți mai dorești să ai un contact cu acea persoană, pentru că poate că lucrurile au mers prea departe. Uh-huh. Există și această variantă, dar e importantă împăcarea pentru noi înșine, pentru a putea continua într-o armonie interioară. Altfel am fi mereu trași în jos, înapoi, de acele dureri pe care le acumulăm în noi înșine. Ar fi, cred, nu, o formă de slăbiciune al mintării? Nu o văd ca pe o slăbiciune, ci o văd ca pe o durere, pur și simplu. Ceva ce nu poți ierta e o durere care te trage în jos. Și contribuie și la, mă rog, nu mai există bunăstare mentală și emoțională. Nu, mai ales dacă somatizezi aceste dureri, neplăceri, ele nu mai pleacă de acolo până nu le vindeci. Ai vreun model de la care ai învățat foarte multe principii și au rămas, ca urmare a sfaturilor, au rămas bine statornicite acele sigur că da. Norme de sigur viață. Că da. Am modele în părinții mei. Chiar dacă mama s-a stins de vreme, când eu aveam doar 9 ani, nu i-am uitat vorbele. În bunicii mei, care mi-au fost alături și care aveau așa o înțelepciune specială, aș spune, tata a fost un stâlp de sprijin pentru mine. Apoi am avut dascăli pe care nu-i mai pot uita, pentru că mi-au influențat devenirea și unele dintre vorbele lor îmi stăruie și astăzi în minte. Și nu în ultimul rând copilul meu. Uh-huh. Nu aș fi crezut că pot învăța ceva valoros de la cineva cu o vârstă mult mai mică decât a mea. Și iată că se poate. Copiii noștri sunt uneori oglinzile noastre și ne învață foarte multe. Ultima lecție învățată de la Violeta. Chiar aceasta, să nu mai privesc de sus pe cineva care cred eu că n-are destulă experiență pentru a-mi da un sfat bun. Pentru că un sfat bun poate veni de la cineva care n-are o experiență îndelungă de viață, dar care este focusat pe o anumită problemă și acolo are mai mare experiență decât tine. Fica mai e martor la ceea ce spui și sigur o să-mi aducă unele amendamente. Exact. În mod sigur. Că aici, sunt deficitar, aici sunt deficitar. Da, da, da. Pentru că îi spun de fiecare dată, tu ești mică, n-ai experiență, să mai crești și o să vezi. Exact, dar în scurt timp o să-ți dea lege. Dacă ar fi să lași un singur mesaj pentru generațiile viitoare, care fi? Eva, fii atentă. Nu, eu am un lucru simplu și mai ales pentru doamnele și domnișoarele care ne urmăresc. Să se iubească și pe ele. E o poveste a spațiului în care trăim, în care femeia face mereu un pas în spate. Nu se prețuiește destul. Crede că nu merită mai mult decât are și că oricum nu poate. Nu. Sunt opusul acestei tipologii. Și știu că nu există, nu se poate. Și știu că merităm mai mult. Și știu că merităm să fim iubite și să ne prețuim noi înșine, în primul rând. Pentru că mesajul pe care îl transmiți mai departe celorlalți, în momentul în care tu nu te respecti sau tu nu te prețuiești îndeajuns, este că ai această acceptare a faptului că nici ei nu trebuie să te respecte. Și uneori nici cei mai apropiați oameni nu te mai respectă îndeajuns, pentru că tu emiți acest mesaj. Eu n-am nevoie să fiu respectată. Eu sunt bine așa cum sunt. Ori undeva în sufletul ei, acea femeie nu este mulțumită de viața ei și are o durere ascunsă pe care o poartă mereu cu ea. În primul rând ar trebui să se ierte pe sine și în al doilea rând să nu uite că a ne iubi și pe noi câte puțin în fiecare zi măcar, nu e o dovadă de egoism. E o dovadă de înțelepciune. Așa încât nu este o diferență între ce am vorbit acum, a ierta pe altcineva și a te ierta pe tine însăți. Însă cred, spun pentru că vorbim de femei. Cred că multor oameni le este greu să se ierte pe ei înșiși. Cred că e un demers dificil.
În primul rând, să înțelegi, să reușești în mintea ta să faci această departajare, să înțelegi ce ți se întâmplă. Uh-huh. Și apoi să nu te mai simți vinovat pentru orice nu merge bine în jurul tău și crezi tu că depinde covârșitor de mult de tine. Nu e așa, suntem oameni, sunt oameni și cei din jurul nostru, suntem și noi, putem greși, putem avea momente în care să ne pierdem, temeri, dureri interioare, toate acestea sunt parte din viață și sunt firești. Într-o anumită etapă de viață poți întâlni emoții pe care să nu știi să le gestionezi. Nu e un capăt de lume. Așadar trebuie să te ierți, să te respecti, să te iubești. Și să te iubești pe tine, însă că vorbim de să femei. Să faci ceva și pentru tine, cât de puțin în fiecare zi. Dorește-ți 10 minute, doar ale tale, de pildă, în care să stai în oglindă, în care să citești, în care să savurezi o prăjitură. Fiecare alege, sau să stai pur și simplu la soare, pe o bancă. Dar acele 10 minute să fie doar ale tale. Nu cu grija față de copilul tău, față de soț, față de problemele tuturor. Să îți respecti acest timp necesar și ție pentru a-ți reîncărca bateriile. Altfel vei fi mereu în deficit. N-ai cum să fii izvor de bine pentru ceilalți dacă izvorul tău interior seacă. Trebuie să-l ajuți. Să ai de unde să dăruiești apoi. Dacă sacul tău e gol, n-ai cum să dăruiești mai departe. Dacă izvorul, cum spui tu, e secat, cum mai adapti? De aceea trebuie să ne iubim și pe noi înșine. Așa e. Femeia de multe ori de astăzi este invizibilă. Deși se trezește dimineața, face mâncare, poate seara când vine de la serviciu, pentru care și serviciu, nu mai e ca înainte, pregătește o prăjitură, o plăcintă. Și are grijă de lecțiile copiilor, spală și multe altele. Da. Da. Mai are grijă și de părinții ei, poate uneori. Ok, lucrurile astea sunt și firești până la urmă. Da. Dar ne întoarcem la ce spuneam eu. Totul e în regulă dacă există echilibru. Dacă înțelegi că și tu ai nevoi, nu doar ceilalți. Uh-huh. Pentru că ceilalți s-ar putea să creadă că li se cuvine. Ca grija ta să se îndrepte doar către ei. Uh-huh. Și când odată vei spune, știi ce, vreau și eu acum 10 minute doar pentru mine, s-ar putea ca cei dragi ție să nu te înțeleagă, să li se pară o dovadă de egoism, cu adevărat, să-ți reproșeze lucrul ăsta. Trebuie să opui o rezistență a acestor reproșuri și să înțelegi că meriți și tu să trăiești frumos și demn. Și că tot vorbeam de femeia invizibilă, are în panoplie, după cum spuneai și tu, o sumedenie de sarcini și la sfârșit bărbatul spune, da, ce ai făcut tu astăzi? Că n-ai făcut nimic. Și dacă ea nu se respectă și nu se are în vedere pe ea, automat nici partenerul nu va vedea în ea un element important, ci unul care e prin casă pe aici și nici nu se vede mare lucru din ceea ce face. Da, nu se vede pentru că, mă rog, n-ai grijă să punctezi și n-ai grijă să-l faci pe celălalt să vadă și să prețuiască poate ceea ce faci. Bine, ține și de educația celuilalt până la urmă. Da, lucrurile trebuie puse în matca lor corectă în viață. Am observat procesele de divorț că foarte multe cazuri de genul sunt când celălalt nu e recunoscător, adică soțul sau Probabil după caz și soția invers, se poate întâmpla, sunt interșanjabile la un moment dat. Să nu fie mulțumit unul de celălalt și poate fi o cauză a divorțului. Și acum, la final, ce sfaturi ai pentru urmăritorii noștri, pentru telespectatori? Eu nu pot da sfaturi. Cred că n-am destulă experiență pentru a-i sfătui pe alții ce să facă. Dar pot spune doar atât, că am ajuns la concluzia, după anii mei de viață, că o balanță corectă în toate cele e absolut necesară. Nu poți fi fericit dacă balanța vieții tale înclină prea mult într-o parte sau prea mult în cealaltă. Acolo se creează un dezechilibru. Trebuie să ai grijă și de tine. Trebuie să te simți bine cu ceea ce faci, să iubești ceea ce faci. Mi se pare atât de important. Petrecem atât de mult timp cu munca noastră încât e absolut firesc
să-ți dorești să-ți placă ceea ce faci. Altfel, 8 ore, 10 ore sau cât muncești din zi, sunt strict ca să-ți iei salariu și un chin. Devin un chin. Adică nu mai e o plăcere, nu? Ceea ce faci. Și chiar dacă e grea munca pe care o faci, dacă o placi, o însoțești de pasiune, e cu totul altceva. Care este cea mai importantă calitate pe care trebuie să o dezvolte un om pentru a duce o viață împlinită? Mi-e greu să aleg. Pentru mine poate fi ceva, pentru altul semnificația poate fi alta. Pentru mine, clar, o viață împlinită e cea în care ai din toate câte puțin. Nu trebuie să excelezi neapărat în toate direcțiile. Și nici măcar în una. Eu cred mai mult în echilibru decât în excese. Fie ele și în sens pozitiv. Justa măsură. Exact. Cum spune Aristotel. Andreea, îți mulțumim pentru că ne-ai primit la tine în casă, pentru disponibilitatea de fiecare dată de a ne veni în întâmpinare cu zâmbetul acesta frumos. Vă puteți muta cu totul aici. Studioul meu vă primește oricând. Cred că simt și telespectatorii din ambianța aceasta plăcută și, cum să zic, să te mai așteptăm? Nu, ne mai aștepți. Exact, exact. Vă primesc oricând cu drag aici sau când primăvara ne va primi cu brațele deschise în grădina noastră cu miresme. Soarele era tare plăcut și astăzi, dar cred că ți-ai dorit aici să fii mai aproape de șemineu. Încă n-am pornit focul, încă nu e atât de frig afară. Mă bucur tare mult că ați venit din nou aici și sunteți oricând ca la voi acasă, vă asigur. Îți mulțumim! Vă mulțumim și dumneavoastră pentru atenție. Ne revedem săptămâna viitoare la aceeași oră. Până atunci vă reamintesc că ne puteți găsi pe rețelele de socializare, pagina de Facebook A7TV, pagina Laura Manciu, pe site-ul a7tv.ro, unde aveți informații utile, recente și nealterate. Ne găsiți și pe YouTube, TikTok, Instagram, A7TV. Toate cele bune! Emisiune susținută de Maurer Imobiliare.